Hello lume, ce mai faceți? Da, eu sunt Mihai de la Design, de la Toți în Design și vreau să vă zic că în data de, da, am adus și am pus și gadgetul cu calendarul și vreau să vă zic că din data de, din câte cred eu, 23 până în 2, cred că, sau cred că nu ajung acasă, mă duc la țară. Bine, pentru că, na, mai fain la țară de Crăciun. În fine, și o să fac niște videoclipuri și o să fac, știți chestia, opțiunea aia pe YouTube, să programez când să se posteze un videoclip. Da, o să fac mai multe videoclipuri. Cam eu cred că, deci să vedem, deci în 23 o să filmez, 25, deci o zi dau, nu, 25, 27, 29, 31 și în 11 deja o să mai filmez. Da. Cu ocazia asta o să vă dau și un GF X-Pack. Da. Nu știu ce să zic, dacă să... oricum vi-l dau, dar pentru că am atât de puțini abonați, cred că nici mulți nu sunteți prea activi, dar totuși o să vă dau. În fine, deci cam asta a fost cu info-videoul. Eu o să mai pun speed art-uri. Deci am vorbit cu un prieten și a zis că videoclipurile mele sunt nu sunt prea rapide și, cum ați văzut, acel background wallpaper cu VG Mafia l-am șters și l-am făcut mai rapid, chiar și acum muzica, adică melodia nu o să fie toată, să fie doar o parte din ea, ca să fie mai rapid videoclipul, să arate speed art, da? Cam asta a fost tot pentru astăzi, eu am fost Mihai, pa, pa!